Mulțumim! Desfășurăm în aceste momente în paralel două finale, pe ringul la finală de clasă E, categorie de vârstă 10-11 ani, iar pe ringul B tot o finală de clasă valorică E, însă pentru categoria de vârstă 12-13 ani. Vedem și ultimul dans, Jive, apoi vom desfășura finala de clasă D pentru categoria de vârstă a sportivilor peste 16 ani și secțiunea dansurilor latino-americane.